Oare vă întrebați de ce sunt fericit, nu? Ei bine, bine ați venit la mine pe canal, eu sunt Tudorică, iar astăzi facem un review. Astăzi am fost contactat și mi s-a spus printr-un mesaj că am primit un coleg de undeva dintr-o peșteră. O peșteră îndepărtată din Mississippi, cel mai probabil, sau de undeva, nu știu de unde, așa că hai să nu mai pierdem timpul să trecem la treabă. Exact, vorbim astăzi despre Jordan 4 Cavestone. Jordan 4 Cavestone, care cam seamănă cu Friends and Family ăla de la Travis Scott, nu? O să vedem mai departe de ce seamănă cu Travis Scott-ul ăla Friends and Family. Dar vă zic eu că perechea asta e cam ce trebuie. Prima dată facem contact, adică interacțiune cu cutia, care este în formă așa de cutie, bineînțeles. Materialul de pe cutie pare așa ca o piatră. Dacă dai cu degetele pe ea, îți rupe creierii, adică te face să mănânci pixul la școală, că tot vine back to school, tot alea. Puteți să folosiți codul Tudor 10 pentru extra discount sau codul Tudor 15 pentru full price. Pe Fusio, bineînțeles, vrăjeala mea, mergem mai departe. În cutia e un regular box de Jordan 4, doar că băieții de la Nike au pus materialul ăsta care îți rupe creierii ca să pară așa ca o piatră, să zic. Regăsim aici geamenul frumos cu semnătura Flight, bineînțeles că sare băiatul, face șpagatul. Pe spate nimic deosebit, ce găsim de obicei pe cutiile astea de Jordan. Size tag-ul aici, na, nimic wow. Hai să vedem ce e înăuntru, nu? Hai să vedem. Sunteți curioși ce e înăuntru? Nu? Si, să curios. Să știți că eu n-am mai deschis cutia asta până să fac videoclipul ăsta. Da, deci niște hârtiuță de asta de Jordan 4. Oh my god. Oh my god. Oh my god, nici nu știu de unde să ia apuc, cum să iau. Ia uite-i mă, tată, mă. Ia uite-i bă, tată, bă. Bă, frumoși. Chiar arată bine. Îmi place în primul rând shape-ul de la perechea asta. Mi se pare că de când au scos perechile alea de SB, au ținut shape-ul ăsta așa de SB, un pic mai bulk, așa să zic. Arată bine perechea. Cum ziceam, perechea arată bine. Nu prea sunt fan eu nubuc de ăsta că se face cam nasol și trebuie să fii un pic atent cu ei, dar chiar arată super, super, super bine perechea. Care ești tu cu ea? De ce e așa cam dorită, să zic, cu toate că cam stă pe toate site-urile, nu prea s-a dat sold out perechea. Eu mă așteptam să se dea sold out perechea din cauza culorii, pentru că seamănă cu collab-ul dintre Nike și Travis Scott. Perechea aia de Jordan 4 Friends and Family, care e fix maro ăsta cu negru ăsta pe aici. Bine, câteva schimbări, mi se pare că ăla are geamenul alb, dacă nu mă înșel. Și are și returile negre, dar în principiu arată fix ca perechea asta. O să vă las o poză aici sus sau acolo sus, vedem la montaj. Noi montăm cum ar veni. Vedem la montaj unde vă las poza ca să vedeți asemănările dintre perechea aia și perechea asta. Bă, ce mi-a plăcut la perechea asta mult este că au pus Nike Air ăsta aici pe călcâi. Mi se pare că pe Jordan 4 arată bestie. Geamenul ăla, nu știu. E tare că e retro, dar mie nu prea îmi place pe perechile de Jordan 4. Talpa e un pic translucidă, nu foarte mult. Găsim logo-ul ăsta Air Jordan scris invers, nimic wow. Mi se pare că au și pus un pic mai mult padding ăsta înăuntru. Poate doar mi se pare, nu știu. Perechea vine full nubuck, ceea ce nu prea îmi place. Arată destul de bine, cu toate că nu mergi cu talpa în față, mergi cu ea pe pământ, dar vorba aia. Șireturi, cred că cu o pereche de șireturi din alea wax așa negre ar da mult mai bine perechea sau ceva, nu știu, portocaliu, roz aprins, neoane, chestii. Cred că ar arăta super bine.
Un pic așa aduce și cu Amamanierul. Ziceam, cred că perechea asta, dacă ar fi avut un Cactus Jack pe spate, ar fi costat, cred că undeva la 1000 și ceva de euro, 100% ar fi buit riselul cu ea, doar din cauza culorii astea, pentru că e Travis Vibe. De asta am crezut și eu că o să bubuie și nu o să o mai găsești nicăieri, dar ce crezi, ori au făcut băieții de la Nike prea mult stoc pe ea, ori nu prea o simte lumea. Da? Așa că lăsați în comentarii ce părere aveți despre perechea asta, dacă vă place, nu vă place, cumpărat-o, dacă mai așteptați să scadă prețul, că sigur o să-i mai scadă prețul, nu cred că o să o găsim mult timp la prețul ăsta lui de retail de 1100 de lei sau 1050 de lei cât e acum, cred că o să se ducă undeva la 700-800 de lei, sigur 100%, pentru că stă de ceva timp pe site-uri. O chestie interesantă, pe Europa a avut deja release, acum 3 zile, în America o să se lanseze pe 1 sau pe 6 septembrie, fix înainte de Back to School, nu? Eu am fost Tudor, asta a fost perechea de Cavestone, ăsta a fost review-ul nostru de azi, vă pup și până data viitoare, stați în ghete!